Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Vărsător. Să vedem așadar despre ce este vorba pentru voi dedicat, pentru că luna noiembrie se anunță una intensă. Voi începe întâi cu partea de astrologie, urmând ca mai apoi să vedem care este și energia cărților de tarot. În primul rând, pe 4 noiembrie, Saturn a reluat mersul direct în casa voastră a doua, în Pești. Saturn este arhetipul care ne ajută să ne organizăm, prilejul să ne maturizăm atunci când tranzitează o zonă importantă din viața noastră. Ne poate aduce restricții și o anume formă de izolare dacă lucrurile pe care noi dorim să le facem nu au o fundație solidă. Este lordul karmei. Cât credem că putem, atât obținem. Cât credem că merităm, atât primim. Peștii sunt arhetipul iubirii necondiționate, al visării, al imaginației, al nelimitării, dar și al confuziei. Iar aici, în casa a doua, se regăsește de ceva timp, în Pești, Neptun. Neptun este guvernatorul peștilor, care de foarte multe ori ne împinge către visare, către imaginație și spune: orice s-ar întâmpla, lasă că merge treaba. Iar casa a doua este una importantă pentru noi toți. Vorbim despre locul din harta astrologică care ne transmite informații despre bani, despre cum simt, ce simt, despre iubire, despre stimă de sine. Încă din martie, Saturn a fost aici în perioada de retrogradare, unde posibil foarte mulți dintre voi să fi resimțit restricții. Sau poate în această perioadă de retrogradare foarte mulți dintre voi ați avut curaj să cheltuiți niște bani pe plăceri, pe lucruri la care înainte visați, pe lucrurile pe care vi le doreați de foarte mult timp. Acum Saturn, că și-a reluat mersul direct, spune: ești sigur de alegerile făcute? Trebuie să fii atent la planul tău financiar, trebuie să fii atent la banii tăi, la cum îi cheltui. Ce nu a mers bine pentru tine în această perioadă sau ce a mers bine. Sunt niște lucruri aici foarte importante de luat în calcul, întrucât Saturn guvernează Capricornul de drept, iar Capricornul vrea să fie procedural corect. Începând cu luna noiembrie, Saturn nu ne mai permite să fim visători sau să cheltuim bani pe tot ceea ce ne vine nouă în minte, ci mai degrabă să fim foarte organizați cu bugetul nostru pentru a putea preveni provocările ce pot apărea. Venus, planeta iubirii și a banilor, intră în semnul Balanței, în casa voastră a noua, pe 8 noiembrie. Semnul Balanței vorbește despre relații, despre relațiile conștiente cu partenerul de viață, cu partenerii de afaceri, cu prietenii cei mai buni sau cu ai mei clienți în cazul în care sunt antreprenor. Casa noua vorbește despre studii înalte, despre specializare, este locul în care ne transformăm din student în profesor, despre credință, spiritualitate, despre drumurile pe distanțe lungi, despre oameni care nu sunt de aceeași cultură cu noi sau despre tot ceea ce se petrece dincolo de granița țărilor în care locuim. Iar Venus aici este o energie magnetică care atrage posibilități și oportunități de iubire cu cineva care fie nu este în aceeași țară cu voi, fie este de o altă naționalitate. Poate ați avut aici provocări de natură religioasă sau provocări cu distanța, fiind la foarte mare distanță unul de celălalt. În această lună, Venus permite apropierea și iubirea. Permite parteneriate noi, pentru că Saturn se regăsește în casa a doua, care este guvernată de Venus, care să fie palpabile, concrete și sustenabile, cu oameni care nu au legătură cu cultura voastră sau care nu sunt din aceeași țară cu voi. Vă permite acum să faceți niște studii înalte sau să absolviți ceva, să trageți o concluzie înțeleaptă și să vedeți imaginea de ansamblu în chestiunile cu care voi vă confruntați. Pe 10 noiembrie, Mercur, planeta gândirii, a intelectului și a comunicării, intră în Săgetător în casa a 11-a. Săgetătorul este cel care guvernează casa unde se regăsește în acest moment Venus și ne vorbește despre înțelepciune, despre spiritualitate, despre a trage concluzia după ce am toate datele. Mercur este modalitatea în care noi gândim, modalitatea în care noi vorbim și tiparul gândurilor noastre predominante.
Iar casa 11 vorbește despre idealuri, despre viitor, despre rețelele de oameni din care fac parte, care mă pot ajuta pe mine să-mi fie alături în tot ceea ce îmi doresc să fac de acum înainte. Vă afiliați unor grupuri de oameni care sunt înțelepți, care vă ajută pe voi în aceste momente să vedeți imaginea de ansamblu. Sau poate vă veți gândi voi, oare fac parte din grupurile potrivite, am anturajul potrivit mie și nu pierd timpul alături de acești oameni? Pentru că vreau mai mult de la viață, pentru că vreau să evoluez. Foarte mulți dintre voi vă veți schimba nivelul de valori, dar și nivelul de credință. Veți avea tot soiul de revelații în această lună care implică viitorul vostru. Mai departe, pe 13 noiembrie vom avea parte de o frumoasă lună nouă în Scorpion în casa a 10-a. Casa a 10 are legătură cu chemarea sufletului, cu menirea noastră aici pe pământ, este o casă publică, numele meu, scena publică, profesia mea, cariera mea. Luna nouă spune noi angajamente, noi intenții, un nou drum, iar Scorpionul este cel care ne vorbește despre moarte și renaștere, despre transformare, regenerare și vindecare. Vindecarea fricilor, conștientizarea traumelor sau a blocajelor. Într-o casă a carierei, aici se întâmplă ceva cu profesia voastră. Vreți mai mult de la viață și puteți începe acum să vă puneți bazele unui nou plan de atac. Foarte conștient și foarte sistematic, după cum vă cere Saturn, pentru că totul va trebui făcut cu puncte și subpuncte. Să vă fie foarte limpede în minte ce vă doriți să realizați, pentru că puteți obține. Tot aici, la nivel de carieră, Scorpionul spune că ceva trebuie să plece din viața noastră pentru a începe ceva nou. Unii dintre voi s-ar putea să ieșiți la pensie, iar alții dintre voi să vă transformați la nivel de profesie, să aveți parte de o reconversie profesională sau să o doriți. Tot aici, în legătură cu luna nouă, mai este un aspect foarte important. Se regăsesc în Scorpion în acest moment când luna nouă se petrece Marte și Soarele, care vor face o conjuncție cu această lună nouă și o opoziție în casa voastră a 4-a cu planeta Uranus, care se regăsește în semnul Taurului. Taurul este un semn al confortului, iar Uranus, planeta care vrea inovație, să ne scoată din zona de confort. Să fim îndrăzneți și avangardiști. Iar această lună nouă va spune dacă vrei să ai parte tu în casa ta de ceva bun sau vrei o nouă casă, este momentul acum să urci în carieră, să faci ceva să-ți schimbi profesia pentru a te putea susține, pentru a-ți putea îndeplini toate acele gânduri la micile plăceri ale vieții sau la marile plăceri ale vieții. Toate sunt interconectate de asemenea, să fiți cu băgare de seamă că Uranus aici s-ar putea să aducă niște surprize la voi în casă, fie vizite neașteptate, fie cineva din casa voastră să vă surprindă într-o anume măsură. Mai departe, pe 22 Soarele intră în Săgetător în casa 11-a, urmat de Marte pe 24, tot în Săgetător, tot în casa 11-a. Această casă aparține viitorului, din nou se pune amprenta pe viitorul nostru. Soarele este energia însăși, viața însăși, eul meu autentic, personalitatea mea, iar Marte, puterea de a acționa, pasiunea cu care fac lucrurile. Decizia pe care tu o iei acum în viața ta, pentru că și Mercur se regăsește aici și va fi în tandem cu Soarele și cu Marte, este una de mare impact în viitorul tău. Ce poți începe tu în această lună este de lungă durată. Totul trebuie pas cu pas și foarte chibzuit în viață, pentru că așa, cărămidă cu cărămidă, construim un castel. Te poți regăsi, poți cunoaște oameni cu care să rezonezi, oameni cu care să te asemeni, familia ta de suflete, alături de care să evoluezi și să pășești către acest viitor incert. Și nu în ultimul rând, pe 27 noiembrie vom avea parte de luna plină din Gemeni, din casa voastră a 5-a, în opoziție cu această idee de viitor sau ce fac eu și alături de cine mă regăsesc. Gemenii sunt arhetipul comunicării, al drumurilor pe distanțe scurte, al intelectului, al comerțului și al tranzacțiilor comerciale, iar casa a 5-a vorbește despre copii, despre copilul interior, despre bucuria vieții, pasiunea, iubirea, romanța, dar și riscul. Iar o lună plină spune stop joc.
Stop cadru. Este momentul să conștientizezi că ceva se petrece aici pentru tine. A ajuns la o finalitate sau poți corecta acțiunile din ultimele 6 luni în acest moment, care au legătură cu tot ceea ce am enumerat anterior. Pentru unii dintre voi se poate termina o relație care a început, dar care nu avea o bază solidă, pentru că nu simțiți că duce nicăieri. Pentru alții dintre voi poate apărea acum o relație nouă, dar care să reiasă dintr-un grup de prieteni din comunitatea voastră. Să vă dați seama că cineva, vreun vecin, vă place. Pentru alții dintre voi poate însemna o excursie de scurtă durată unde să cunoașteți pe cineva, iar pentru alții dintre voi o decizie importantă la nivel de raționament și de modalitate în care vedeți și filtrați voi informațiile. În tot ceea ce ține de copilul vostru interior, să vă maturizați odată cu intrarea în mers direct a planetei Saturn în Pești sau să reluați o legătură, o discuție importantă cu ai voștri copii pentru că au nevoie de ajutorul vostru. În tot cazul, copiii vor necesita atenția voastră în această lună, evident dacă sunteți părinți. Pentru alții dintre voi poate însemna ceva la nivel de relație de iubire sau poate vă dați seama că este nevoie să exprimați, să verbalizați sentimentele pentru că așa funcționează parteneriatul în care voi vă regăsiți. Sau dacă voi sunteți în postura de a avea ca limbaj al iubirii cuvântul, să spuneți asta partenerului pentru a evita provocări și neînțelegeri. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să vedem acum energia cărților oracol și apoi ale cărților de tarot. Pentru Vărsător, luna noiembrie. Avem încrederea în sine, semnul leului, loialitatea și creativitatea sau casa a 5-a unde se va produce această lună plină din gemeni, care poate ridica în atenția noastră ideea de copil, copil interior, copilul meu, relația mea de iubire sau pasiunea, unde vreau eu să încep ceva nou și nu am curaj, rămâne totul la nivel de teorie. Acesta este un moment foarte bun să vă puneți ideile în practică pentru a vă spori venitul. Mai departe, avem nodul sud în balanță, unde se regăsește în acest moment planeta Venus pentru voi în casa a 9-a. Ceva ce are legătură cu străinătatea sau cu studiile. Unii dintre voi puteți în această lună să reluați ideea de a vă finaliza studiile sau de a începe niște studii înalte. Facultate, cursuri, seminarii, specializări care să vă ajute în cariera voastră, pentru că se produce luna nouă din Scorpion din casa a 10-a, pentru a vă spori veniturile, pentru a vă titulariza, pentru a obține un post mai bun. Pentru alții dintre voi, dacă aveți o relație care a început și a funcționat poate anevoios, să știți că cel mai probabil vă regăsiți într-o relație karmică care cel mai probabil este pe punctul de a se încheia sau trece la un alt nivel. Este nevoie să resetați acolo comunicarea, percepția, modul în care vorbiți, gândiți sau ceea ce vă doriți voi acolo. Mai departe, Vărsător, noiembrie. Avem semnele astrologice cardinale și preponderent aici este vorba despre berbec, un nou început, originalitate, puterea să facem lucrurile. Marte va fi însăgetător într-un semn de foc. O nouă experiență și începe ceva nou. Este momentul să fiți voi liderul, să fiți voi formatorul de opinie sau să fiți voi cel care începe, cel care inițiază ceva în această lună. Avem inelul cu diamant. O propunere în căsătorie poate fi aici, un angajament poate și în zona carierei, deși aici avem numărul 2 și numărul 5, casa a 2-a și casa a 5-a. Poate ai voștri copii, în cazul în care sunteți părinți în această lună, vă anunță că se căsătoresc. Pot fi chiar și vești bune, cum că ați fi bunici, sau pentru unii dintre voi să aflați că sunteți părinți.
Există aici un acord la nivel de carieră, la nivel de profesie, un nou contract de muncă, urcați în ierarhia profesională, urcați pe scara ierarhică, urcați la nivel profesional. Alții dintre voi obțineți o promisiune, să aveți o discuție cu partenerii voștri de viață pentru a vă lămuri voi unde duce această relație. Pentru că până acum este vorba despre sentimentele voastre și despre această interacțiune dintre voi doi, dar care nu este una cu bază solidă. În casa a 5-a avem ideea de a ne îndrăgosti, de a intra într-o relație de iubire cu cineva, dar în casa a 7-a avem angajamentul. Iar vouă aici vă lipsește un pas important. Și avem șinele de tren și numărul 3, casa a 3-a sau împărăteasa. Noi discuții se nasc aici care au rolul de a vă calma, de a așeza informația, de a face lumină în viața voastră. Să mergem înainte, dar cu calm și cu structură, cu un nivel de claritate mentală, așa cum nu am mai avut de foarte mult timp. Pentru alții dintre voi să fiți atenți că poate rulați, după cum spuneam, pe pilot automat, faceți aceleași lucruri în fiecare zi fără să vă dați seama, mai ales la nivel financiar. Aveți niște cheltuieli de foarte multe ori inutile sau aveți un tipar de a cheltui care vă dezavantajează și este important să conștientizați și să controlați voi energia banilor, nu energia banilor pe voi. Și aici avem echilibru, casa a 5-a, unde se întâmplă luna plină din Gemeni, care spune, ok, este momentul să te centrezi pe tine, să te concentrezi pe tine, să vezi lucrurile în armonie și să te întrebi ce vreau și eu, ce iubesc și eu. Pentru alții dintre voi să lucrați la relația cu ai voștri copii, pentru că, indiferent de vârstă, tot copiii noștri sunt, pentru că undeva există un dezechilibru, poate voi sunteți foarte mult timp plecați de acasă sau v-ați concentra pe carieră și această lună vă spune, este momentul să te concentrezi și pe familie, și pe iubire, și pe partener. Este o lună în tot cazul bună pentru voi, care vă va da un sentiment de realizare, de împlinire sufletească. Să vedem ce ne spune și tarotul pentru vărsător noiembrie. Relații, plan material, emoțional. Relații, plan material, emoțional. La nivel material, vedeți, sunteți grăbiți, sunteți cu un pas înainte, dar posibil să vă scape din vedere niște detalii. La nivel de plan emoțional, de fapt în relații, avem 8 de monede, eremitul, 8 de cupe și 6 de cupe. Pentru cei care sunteți singuri, este un moment bun să vă ocupați de sufletul vostru în această lună. Pot vedea aici dorința de a avea o relație, dar văd deopotrivă și senzația de izolare, de frică, de teamă, de concentrare asupra sinelui, fără să fiți conștienți de faptul că ați construit în jurul vostru un zid sau o barieră peste care un potențial suflet pereche nu poate să treacă. Aveți aici o probabilitate să întâlniți un suflet pereche, să vă îndepărtați de această perioadă de izolare, dar vine la pachet cu conștientizarea voastră, cu înțelegerea vieții voastre, pentru că mai aveți puțin de lucrat. Veți închide o karmă sau este momentul să acționați voi în a cunoaște pe cineva, să schimbați niște lucruri importante în viața voastră pentru că v-ați izolat cu bună știință sau inconștient. Pentru cei care sunteți în relații de lungă durată, aici există o aplecare către zona financiară, către a face lucruri, către a lucra, a face lucruri, a gospodări, a avea parte de rutina noastră ca și cuplu, dar într-o stare de deconectare a unuia față de celălalt. Și această lună vă spune, este momentul să te apropii de partenerul tău, pentru că altminteri unul dintre voi va ceda emoțional. Acest blocaj, să spunem, această senzație de a ceda poate însemna
foarte multe lucruri, de la a pleca dintr-o relație până la a mă simți atât de trist încât vei vedea acest lucru și te va bulversa chiar și pe tine. Pentru alții dintre voi veți lăsa deoparte o lungă perioadă în care tot ce a fost în viața voastră a fost rutina, să lucrați, să faceți, să acumulați. Această lună este despre reconectarea voastră ca suflete pereche, pentru că suntem suflete pereche mulți dintre noi, cum mulți dintre noi. Nu avem doar un suflet pereche, suntem familii de suflete venite aici. Sunteți alături de un suflet pereche, alături de care aveți o karmă, care are legătură cu copilul vostru interior și care vă spune: sunt aliatul tău și te ajut să închizi neputința din trecut, din această viață și din cele anterioare. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici energia vă spune că este timpul să nu mai așteptați gândindu-vă la ce ar fi putut fi sau cum ar fi dacă, pentru că în fața voastră aici aveți alt potențial suflet pereche și că de îndată ce voi vă veți echilibra cu acea lună plină din Gemene acolo și veți gândi limpede și veți pune cap la cap informațiile, veți înțelege cuvintele celui care a plecat, veți conștientiza că, de fapt, relația este de mult apusă și că este vremea să faceți ceva pentru voi, pentru a vă recăpăta încrederea în voi înși vă, în primul rând, și stima de sine, pentru că l-avem pe Saturn în Pești în casa a doua, care vorbește despre stimă de sine, va vorbi această lună despre a renunța la sacrificiu inutil și despre a mă deschide noilor oportunități de iubire. Pentru alții dintre voi există potențialul să vă reconectați aici, dacă și numai dacă și partenerul vostru înțelege lecțiile karmice prin care ați trecut împreună. 8 de cupe, ce lăsați în spate, către ce vă îndreptați? Pajul de cupe, către iubire, vorbă bună, bucurie în suflet, armonie, către copii unii dintre voi, către a mă simți viu. Toți, și că sunteți singuri, și că sunteți într-o familie, și dacă sunteți în acea perioadă de separare, toți vă îndreptați în această lună către potențialul de a vă simți bine, de a simți că trăiți cu bucurie. Ce ne arată 8 de monede aici? Că cineva este dispus să lupte pentru voi, un suflet pereche. Dacă sunteți singuri, aveți încredere în voi și în puterea voastră de atracție, mai ales dacă aveți discuții cu cineva care nu este în aceeași țară cu voi, sau poate nu este de aceeași naționalitate cu voi, sau chiar dacă este în aceeași țară cu voi, are pe linia transgenerațională rude sau strămoși de altă cultură față de a voastră. Puteți întâlni pe cineva nou. Aici sunt declarații de iubire, este cineva cu inima deschisă care este dispus să vă cucerească, să lucreze, să aștepte și să aibă răbdare, să vă cunoască. Cei care sunteți în relații de lungă durată, vă lipsește conexiunea de la suflet la suflet, iar în această lună vă puteți echilibra, puteți să vă așezați pe o bancă împreună și să vă bucurați de soare și să respirați aerul curat. Este momentul să vă reconectați unul cu celălalt și această lună vă oferă șansa cu ușurință. Iar pentru cei care sunteți separați, există potențialul ca unii dintre voi să reveniți la ce a fost înainte, dar mai înțelept, nu întocmai. Iar pentru alții dintre voi, clar aici energia spune, este momentul să-ți reamintești cine ești, ce iubești, că și tu contezi și să mergi înainte pentru că te așteaptă un alt suflet pereche pe linia ta de destin. Și 6 de cupe, ce spune aici? Asul de monede. Pentru cei care sunteți singuri, șansa de a întâlni pe cineva cu care să intrați într-o relație de lungă durată. Pentru cei care sunteți în relații deja stabile, aici pentru unii dintre voi, atenție că s-ar putea să fie o provocare la nivel financiar sau să vă unească foarte mult banii sau să aveți provocări în legătură cu partea financiară a relației voastre. Pentru unii dintre voi, distanța peste hotare vă provoacă aici la nivel de rutină de relație, iar pe alții dintre voi banii. Iar pentru foarte mulți dintre voi, acest lucru poate însemna aici un angajament ferm sau abundență, prosperitate în casă. Iar cei care sunteți în perioada de separare, potențialul de revenire aici
care este unul mai stabil, mai frumos și mai bun ca niciodată. Este o lună bună pentru voi, dragii mei vărsători. Sentimente pline de romantism, sentimente de iubire, mă îndrăgostesc. Toată lumea în această lună se va reîndrăgosti. Se va îndrăgosti de sine și de omul pe care îl are alături. Dacă sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva, iar dacă sunteți în perioada de separare, și voi puteți cunoaște pe cineva nou, care este tot suflet pereche, să știți, vă va veni foarte ușor la îndemână să vă deschideți sufletul, iar pentru cei care sunteți relații de căsătorie, această lună este una bună și avantajoasă pentru voi. Să vă dați seama dacă vă iubiți sau nu. Până la urma urmei, asta contează cu adevărat. La nivel de plan material, avem 3 de spade, justiția, asul de monede și 7 de cupe. După cum spuneam, aici este o legătură între relațiile voastre și planul material. Cei care sunteți singuri, poate ați avut de-a face cu persoane care v-au provocat suferință pentru că nu au stabilitate, nu știu să rămână într-o relație. Cei care sunteți căsătoriți, provocări sau în relații stabile, provocări de la bani, discuții de la bani, cineva a înșelat pe cineva, cineva a dezamăgit pe altcineva și nu înțelegeți de ce, este o lună confuză. La voi la serviciu, lucrurile parcă nu se mișcă sau ați vrea să faceți ceva și nu știți ce, pentru că sunteți obosiți, pentru că ați fost dezamăgiți până acum și iată cum această lună vă oferă vouă un nou contract sau dacă vreți un nou contract, dacă vreți o carieră mai stabilă, este momentul să faceți voi ceva. Acesta este un nivel de pregătire în plus, acesta este un examen, acesta este un nou serviciu. Și justiția vă spune, cât timp vei investi în cariera ta, atât de fructuoasă și de împlinită va fi. Pentru alții dintre voi, aveți apăsarea unui credit sau unor provocări financiare, posibil cu Saturn în Pești în casa a doua în retrogradare din martie încoace, însă în această lună se echilibrează cumva situația prin partenerii voștri sau din afara țării sau printr-un contract care are legătură cu străinătatea sau cu profesoratul, cu a fi un mentor, un tutore pentru cineva. Ce va duce asul de monede aici? Pajul de bâte, o nouă intenție, un nou drum, gândurile, planurile să plec la un drum unde știu clar că reușesc. Vă lipsește încrederea și curajul. Să spuneți lucrurilor pe nume de foarte multe ori. Și justiția aduce magicianul, potențialul de a repara lucrurile care nu au funcționat în zona aceasta financiară sau libertate de mișcare în zona aceasta financiară. Să nu mai simt că pleacă banii de la mine așa cum vin. Aceste afirmații nu vă ajută, ci mai degrabă vă încurcă. Banii stau la mine, banii se fac ușor. De unde îi dau, de acolo îi primesc. Credit, vedeți? Repararea unui credit, rezolvarea unui credit, achitarea unui credit. Dacă acesta este gândul vostru predominant, veți avea o ocazie să faceți ceva. Este important să vorbiți cu un consultant al băncii sau să vă documentați voi puțin, să consultați un specialist în domeniu pentru că puteți reuși în această direcție, în tot ceea ce ține de credite. Pentru alții dintre voi, dacă vreți credibilitate, este necesar să aveți o diplomă sau să aveți un aviz. În această lună puteți avea. Poate fi chiar și permisul sau cazierul, un act, să spunem. În zona emoțională avem împăratul, faetonul, înaltul preot și moartea. Wow! Se pregătește Pluto să intre în Vărsător la voi și uite cum vă arată că trebuie să vă puneți pe picioare și să fiți pregătiți pentru acel tranzit. Veți trece în această zonă emoțională prin multe transformări în această lună sau începeți o perioadă de transformare. Unii dintre voi o trezire spirituală, iar alții dintre voi veți încheia cu acea lună nouă din Scorpion cu neputința,
cu fricile. Este momentul să vă urcați pe tron, este momentul să ascensionați și veți avea alături de voi cadrul perfect care să vă susțină în carieră, în viață, oamenii potriviți alături de care să faceți lucrurile acestea. Văd un anturaj de oameni puternici, văd un anturaj de oameni înțelepți pe care vă puteți baza de acum înainte. Sunteți înconjurați de oameni, de mentori de la care puteți învăța. La nivel de sănătate aici, este important să vă ocupați mai mult de voi, de starea voastră de bine, pentru că sunteți un pic comozi când vine vorba de voi și de sănătatea voastră. Iar energia lunii noiembrie vă spune, trebuie să ai un echilibru, trebuie să fii atent și la tine. Pentru alții dintre voi, copiii se căsătoresc sau copiii au parte de o revelație în această lună, au un fel de progres aici. Magicianul, 5 arcane, incredibil. La nivel emoțional, în această lună, totul va depinde de voi. La nivel de sănătate, totul va depinde de voi. Va fi un fel de, ai făcut totul cu mâna ta. Și din nou pajul de bâte, vă lipsește curajul, vedeți? Iar aici leul spune curajul, pasiunea și Marte însăgetător în casa 11-a spune, nu mai lăsa lucrurile la nivel de teorie, ai experiență sau ok, începi ceva și vezi tu după cum merg lucrurile și cum evoluează. Important este să dai startul, să pornești. Talismanele. Un pic dramatic este leul, un pic dramatic este acea casa a 5-a care are legătură cu copiii, poate dacă aveți copii mici, aceștia sunt nervoși în această lună, sau copilul vă spune ceva și vouă nu vă convine și reacționați voi ca și când voi aveți autoritatea supremă și ei nu știu ce spun. Să știți că de multe ori nu știm ce suflet se află în personajul copilului nostru și s-ar putea să fie un suflet mai bătrân și mai înțelept ca noi. Este bine să învățăm de la toți. S-au auzit niște vești care se reiau niște vești, niște discuții de care v-ați săturat, însă uite, în această lună se schimbă situația. Asta vă spune moartea aici, că veți ieși dintr-un ciclu repetitiv. Ficatul, atenție la ficat, atenție la tot ce ține de bolile ficatului, atenție la furie, atenție la alcool. Încercați să le evitați. Alții dintre voi sunteți deshidratați, iar pentru alții dintre voi aici vă pregătiți pentru o victorie, pentru victoria vieții voastre. Vedeți, mergeți înainte, dar trebuie să și conștientizați aceste lucruri. Alții dintre voi sunteți invitați la o petrecere sau o excursie, o vizită, vă bucură foarte mult. O excursie, o deplasare în această lună va fi de impact major pentru voi. Sau plecarea dintr-un loc în altul vă bucură. Cu sănătatea aici, vedeți, sunteți pe pilot automat, ușor superficiali, poate nu toți dintre voi, dar este important să nu mai fiți așa grăbiți, să aveți curaj în viața voastră de zi cu zi, dar să vă ocupați și de lucrurile care contează cu adevărat. Sănătatea este înainte de toate. Aici avem eremitul și am avut eremitul în cărți care spune atenție la cât cheltui, pe ce cheltui, cum cheltui și cu cine cheltui. Uite, calcule matematice, când Marte va fi acolo în Scorpion, în opoziție cu casa a 4-a, s-ar putea să fie necesar să cheltui pentru casa ta niște bani pe care nu i-ai prevăzut sau să fie necesar să reduci un pic cheltuielile din casă pentru că undeva se scurge energia banilor inutil. Vedeți Uranus din casa a 4-a. O surpriză care s-ar putea să vă agite puțin, un eveniment neașteptat, dar uite, e o surpriză plăcută care schimbă lucrurile. Și în timp ce vă ziceam vouă de surpriză, a venit fetița mea acasă, s-ar putea să o auziți pe filmare, deci ceva ce are legătură cu copiii să vă surprindă, dar plăcut. Poate au o reacție diferită față de cum ar fi avut în mod normal. Pentru alții dintre voi, aici este o trezire spirituală profundă, în urma unor evenimente pe care nu le-ați înțeles și pe care le înțelegeți în această lună.
Se face lumină în multe chestiuni legate de viața voastră, din nou o trezire spirituală. Trebuie să tăiați ceva din viața voastră și întreaga lună vă spune este timpul să lași ceva să plece. Steaua și leul. Atenție la casa a 5-a, atenție la ce iubești și atenție la emoțiile tale, pentru că emoțiile ajută gândurile în manifestare și până acum tu ai manifestat posibil din frică, din teamă. De pe locul 2, deși concurai singur, alții dintre voi, uite, s-ar putea să aveți, cum am și eu aici, un mic accident de reparat ceva, atenție la arsuri, atenție la elemente, la ustensile care vă pot tăia. Pentru alții dintre voi este necesar să reluați legătura cu cineva, un cadru sanitar sau să mergeți la o programare la care vă bucură, care este bine, dar este important să, mai ales cu copiii voștri, dacă aveți și sunt micuți, să mergeți cu ei la un control de rutină și inițialele sunt ZER și D, este culoarea roșu, un berbec poate fi, sau chakra de bază. Acolo în casa voastră a 4-a, în casa voastră, în domiciliul vostru, în spațiul vostru locativ, să fiți atenți în această lună cu lucrurile, cu tot ceea ce ține de frecvență joasă, să nu vă enervați. Pentru alții dintre voi, cineva foarte drag, puteți cunoaște pe cineva foarte romantic sau cineva foarte drag vă vizitează, se trezește. Pentru alții dintre voi, atenție la probiotice, la stomac, folosiți probiotice naturale, aveți grijă de stomacul vostru, de microbiom. Pentru alții dintre voi veți închide o karmă puternică, să știți, ieșiți dintr-o provocare puternică cu cineva care v-a fost dușman declarat. Iar pentru alții dintre voi aveți nevoie de o terapie sau încercați să mergeți pe variantă alternativă, Atenție și la curentul electric. Uranus în Taur în casa 4 poate însemna curent electric, la împământare, la prize, dar și pe o variantă alternativă de vindecare sau să găsiți încă o variantă, să nu mai luați calea scurtă, ci să faceți lucrurile pas cu pas pentru că acelea vă ajută. Eu vă mulțumesc tuturor pentru tot, vă doresc să aveți o lună minunată, plină de iubire și sănătate și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!